Doctorul Varga Enayati a pus bazele unor afaceri de succes în România, dar în aceeași măsură se implică intens în activități caritabile, acordă servicii medicale și educație unor categorii defavorizate de persoane. Consideră că misiunea lui este să contribuie la progresul civilizației, punând la oaltă știința și spiritualitatea, căci meditația și rugăciunea trebuie însoțite și de fapte concrete, de acțiune. Cu origini persane, născut în Germania, doctorul Enayati s-a confruntat în copilărie cu agresivitatea colegilor și cu neacceptarea în comunitate. De atunci luptă împotriva prejudecăților de rasă sau religie. Principiile după care își ghidează afacerile și viața personală sunt un model ce ne poate ține departe de frustrări, neputințe, angoase și ne oferă claritate în gândire pentru a da un sens vieții noastre. Asta e problema noastră majoră, că nu avem o motivație, ceva care ne duce spre lumină și atunci ne intrăm în mlașmina asta de materialism și uităm într-adevăr de ce suntem creați, care este sensul vieții noastre, ca să fiu conștient de starea mea și de fapt de cine sunt, care e sensul meu. Trebuie iară să combin partea asta de meditație și partea de rugăciune. Și rezultatul trebuie să fie acțiune. Dacă nu faci caritate de când ești mic, nu o să faci nici când ești mare, când ai toate posibilitățile. Un leac împotriva depresiei și anxietății poate fi și exersarea altruismului. Să ajuți pe cei din jurul tău, să te implici și atunci starea ta de spirit se schimbă, te simți mult mai bine. Cât de important este caritatea în viața noastră? Cred că în momentul în care iubești, vrei să slujești pe semenii tăi și această slujire îți dă această fericire adevărată, când slujești pe semenii tăi necondiționat. Ce ne împiedică pe noi să fim atenți la nevoile celorlalți? O formă de egoism? Sau, efectiv, lipsa exercițiului? Nu suntem obișnuiți să facem asta. Amândouă lucruri. Unde nu este lumină, vine întunericul. Deci asta e problema noastră majoră, că nu avem o motivație, ceva care ne duce spre lumină și atunci ne intrăm în mlașnina asta de materialism și uităm, într-adevăr, de ce suntem creați, care este sensul vieții noastre. Nu ne dăm seama că, de fapt, nu ne împlinim sensul nostru ca o ființă umană în momentul în care ne gândim numai la noi. Suntem toți ca un tot unitar, că în fiecare dintre noi această scânteie divină. Și atunci relaționez cu ființele umane altfel și relaționând altfel, această iubire care ai se transformă în a încerca de a ajuta și de a sluji pe semenii tăi. Spuneai de partea de lumină, că avem lumină, o lumină puternică în noi, care este opusul acestei, opusul egoismului, această expresie a egoismului, da? Lumină și întuneric. Cum facem noi să aducem lumina în viața noastră și să punem accent pe această lumină? Când ai aceste apucături de egoism, asta sunt sentimente de imatură. E ca și un copil mic care zice, asta e al meu, asta e al tău. Se concentrează doar pe propria persoană. Deci când ajungi la starea aceasta de maturitate și la adevărata împlinire a omului, atunci te gândești la alții. Omul cel mai dezvoltat este cel care își dedică viața tuturor oamenilor necondiționat. Și pe o parte avem egoistul și pe cealaltă avem cel care este se dedică tuturor. O lume și o civilizație în continuu progres, dar sigur, în teorie sună foarte bine, dar știm ce personaje, ce guverne domină această lume și care le sunt interesele. Cum putem noi aplica să aducem această bunătate și înțelegere și atenție și iubire? Să facem ca această societate să fie într-adevăr înspre progres. Ai pus întrebarea asta, cum aducem această lumină? Eu cred că această lumină ne e dată prin Dumnezeu, prin manifestările sale,
de-a lungul istoriei. O civilizație mondială nu este o civilizație bazată pe tehnologie. Sigur că tehnologia ne ajută. Ne ajută, face parte din trebuie să fie noastră. Știința și religia, cum zice Bahá'u'lláh, trebuie să meargă mână în mână. Unul trebuie să susține pe celălalt. Dar numai așa, combinat, putem să creăm o civilizație. Pentru că dacă nu, dacă mergem numai spre religie, apare fanatism, superstiții, ignoranță, dar dacă pe partea cealaltă avem numai știință, apare, cum ai zis tu, guverne corupte, firme corupte, omul corupt, deci corupe pe toată lumea. Deci de aceea trebuie să fie acea partea asta spirituală și partea materială să meargă mână în mână. Starea de prezență conștientă înseamnă, în primul rând, să fii foarte atent la gândurile tale, la acțiunile tale. Și implicit ești atent și la cei din jurul tău. Ce înseamnă pentru tine și cum se manifestă în cazul tău starea de prezență conștientă? Cum ești tu prezent în viața ta în fiecare clipă? Și poți să faci asta? Asta iară e legat de lumină, de călăuzire divină, de unde te rănești. Există o rugăciune zilnică, mică, unde zicem că mărturisesc, o Doamne Dumnezeul meu, că m-ai creat să te cunosc și să te proslăvesc. Mărturisesc slăbăciunea mea și puterea ta. Și numai acest lucru zicând zilnic, această mărturisire de fapt de ce sunt creat. Sunt creat ca să cunosc pe Creatorul meu, da? Și să-L slujesc. Această atenționare zilnică mă ajută foarte mult. Nu există momente în care te lași așa condus de gânduri. Gânduri poate din trecut, nereușite, lucruri care poate nu ți-au făcut bine și faci referire, te întorci la trecut, sau te gândești insistent la viitor, la planurile tale, la ce ai de făcut. Adică să nu ai starea asta de prezență, să nu fii conștient, să nu fii conștient de clipa prezentă. Ți se întâmplă asta des? Ca să fii conștient tot timpul, cred că trebuie să meditezi. Bahá'u'lláh spune că o oră de meditație e mai valoroasă decât 70 de ani de rugăciune. Și ca să fiu conștient de starea mea și de fapt de cine sunt, care e sensul meu, trebuie iară să combin partea asta de meditație și partea de rugăciune. Și rezultatul trebuie să fie acțiune. Dacă rămâne numai la rugăciune și la meditație, fără acțiune, e bun pentru ca și un pom fără roadă care e bun pentru foc. Varga Enayati meditează zilnic? Eu încerc zilnic să mă gândesc ce am făcut astăzi, ce pot să fac ziua următoare mai bine. Și asta încerc să fac fiecare dimineață și fiecare seară. Dar combinat și cu rugăciune și cu a citi texte sfinte din orice religie. Asta voiam să te întreb. Cum meditezi? E o meditație activă sau e o stare de liniștire a minții și a corpului? Ambele forme sunt binevenite. Ai avut temeri, traume în viață de-a lungul timpului și dacă da, ce ai învățat din ele? Da, am avut probabil mult mai mult decât lumea crede. Eu m-am născut în Germania. Tatăl meu, după al doilea război mondial, a venit din Germania, din Iran. Am crescut, am mers la școală, am început facultate, dar niciodată n-am fost acceptat ca un neamț în Germania. Până primii 3 ani din școală, nimeni nu vorbea cu mine, eram singurul care eram de Erai mai... singurul străin din clasă? Eram singur din clasă, din școală. Deci, noi vorbeam în 1970, atunci erau nici turcii încă nu veniseră în Germania. Nici românii erau atât de... Nu, italienii erau, dar italienii erau foarte prost văzuți. Nu numai că nu vorbeau, în pauze se adunau și mă băteau. Ce vârstă aveai atunci? 6-7 ani, până la 10 ani era problema asta. Și asta, sigur, m-a traumatizat mult, dar m-a ajutat și să mă adaptez la situații și să trec prin probleme, probabil mai ușor, când în copilărie ai avut probleme și
sensul de dreptate s-a dezvoltat probabil mai mult și să înțeleg că aceste prejudecăți care avem și din păcate acum iară e un outburst, aceste prejudecăți de rasă, clasă, religie, naționalitate care crește din ce în ce mai mult. De aia probabil din rest puter vreau să lupt împotriva acestor prejudecăți care sunt rănite din toate părțile. Sunt rănite din naționalism, din populism, sunt rănite și, din păcate, de multe cler din fiecare religie care are acest, în limba germană spune, absolut Wahrheitsanspruch, adică că are un adevăr absolut și nimic altceva, numai doar al lui. Acest lucru este extrem de dăunător aceste experiențe, te ajută și la flexibilitate mai mare și de a găsi soluții mai ușoare, ca și o luptă de gherilă care îți dezvolți. Și cred că asta m-a ajutat și eu sunt fericit că am avut experiența asta. Poate totuși, dacă nu reușim să iubim pe semenii noștri, măcar să exersăm empatia. Numai că de multe ori apare invidia. Invidia care ne macină, nu? Trezește bârfe, preocupări, mâhnire. Cum facem noi să transformăm invidia în admirație? Uite, Baha'u'llah spune, o fiu al spiritului, te-am creat bogat. De ce te cobori singur în sărăcie? Apropo, invidie. Nobil te-am făcut. De ce te înjosești pe tine însuți? Din esența cunoașterii ți-am dat ființă. De ce cauți iluminare la altul decât la mine? Din lutul iubirii te-am modelat. Cum de te ocup cu altcineva? Întoarce-ți privirea către tine însuți ca să mă poți găsi stând în tine, tare, puternic și de sine stătător. Cu alte cuvinte, invidia vine din complexul de inferioritate, pentru că tu nu ai altoare. Dar în momentul în care știi că Dumnezeu te-a creat bogat, te-a creat nobil, din esența cunoașterii Lui ți-a dat ființă, din lutul iubirii te-a modelat și la sfârșit zice, când te uiți la tine, de fapt mă vezi pe mine puternic și de sine stătător, nu mai ai de ce să ai această senzație de invidie. Da? Asta e lumina. Prin lumina poți să înfrunzi întuneric. Suntem ființe umane care avem două laturi. Avem latura animalică și latura spirituală. Și știi exemplul ăsta pe care rănești așa? Și e o chestie pur și simplu de educație și de a investi timp într-o latura ta. Dacă investești timp în partea animalică, atunci devii mai animalic. Poți să fii cel mai frumos îmbrăcat, cel mai luxurios trăit, dar tot ești tot un animal. Tot devii nemulțumit de tine și de ce deții. Deci tot poți fi invidios. Și întotdeauna se va naște unul mai frumos, da, mai tânăr, da, mai prosper, da, deci decât tine. N-o să fii și cu performanțe niciodată mai mari. Da, da. Da. Dar dacă îți dedici timpul pentru partea spirituală, atunci treci prin chestia asta și nu te mai afectează. Dar această luptă am eu zilnic cu mine. În creștinism se spune despre caritate să nu știe stânga ce face dreapta. Căci dacă tu faci un gest doar ca să te lauzi și ca să fii bine privit de ceilalți, parcă nu mai are așa valoare. În credința Bahai, lucrurile stau puțin diferit. Faptele tale să fie un exemplu pentru lumea întreagă. Să explicăm telespectatorilor noștri, să înțeleagă corect. Dacă e sincer, da. Dar dacă este, ca și în creștinism, în celelalte religii, dacă actul tău nu e sincer, degeaba îl faci. Cred că aici asta e baza tuturor religiilor care e același. Asta nu ne împiedică să facem fapte bune și să le arătăm? Dacă faci fapte bune și eu și la colegii mei din Plasla și la antreprenori, mulți dintre ei care fac multe fapte bune și nu se laud, dar eu îi spun, măi, oameni buni, oamenii trebuie să vadă exemple. Și de aceea, da, într-adevăr, încerc să
promovezi această idee în plasa noastră, dar sigur riscul este să o faci pentru a fi lăudat. Doar pentru public. Doar pentru public, dar trebuie să încercăm să ne detașăm de această atitudine. Te-am auzit de la o șezătoare vorbind despre ulciorul cu fapte bune. Cât își cere Dumnezeu? Ce vrea Dumnezeu de la tine? E suficient cât ai dat? Nu e suficient? Trebuia să fac mai mult? Acest ulcior despre care vorbești, această capacitatea noastră de a face bine, e la fiecare diferit. Și unul are poate un vas mare, deci capacitatea mare și îl umple puțin. Și are senzația că a făcut foarte mult. Foarte mult și unul cu un vas foarte mic a umplut vasul. Deci asta a fost capacitatea lui. Și ala e mult mai în față decât celălalt care a avut un vas mare și a făcut multe lucruri, dar vasul nu e plin. Deși a făcut mult mai mult decât ala cu vasul mic. Cu alte cuvinte, eu nu pot să judec nici pe mine, nici pe altcineva care sunt capacitățile lui și nici nu pot să judec dacă e un om bun, rău și așa, pentru că nu știu ulciorul lui cât de mare este. Și ce învățăm noi din asta? Să nu judecăm pe nimeni. Apropo, când ai zis că facem astăzi un interviu, am găsit această cărticică care chiar se numește Petalele de fericirii. Pentru arta fericirii. Da, pentru arta fericirii. Străduiți-vă ca zi de zi acțiunile voastre să fie rugăciuni frumoase. Îndreptați-vă către Dumnezeu și căutați întotdeauna să faceți ceea ce e drept și nobil. Îmbogățiți-l pe săraci, ridicați-l pe cei căzuți, mângâiați-l pe cei necăjiți, lecuiți-i pe cei bolnavi, liniștiți-i pe cei îngroziți, salvați-i pe cei oprimați, dați speranță celor nedezduiți, adăpostiți-i pe cei nevoiași. Acestea sunt principiile care încerc să-mi călăuzească viața. Dacă nu faci caritate de când ești mic, nu o să faci nici când ești mare, când ai toate posibilitățile. M-a bucurat mult revederea. Mulțumesc pentru această discuție. Mulțumesc pentru această ocazie. Mulțumesc mult.